Salut, eu sunt Emra, ăsta e primul meu videoclip pe YouTube și m-am gândit să mă joc puțin Roblox pe simulator, adică o să facem și cred că și un giveaway când facem 20 de abonați pe YouTube, atunci o să facem giveaway-ul. Primul loc va câștiga 5 din ăștia, de ăștia. Locul 2 va câștiga decât 3 din ăștia și locul 3 va câștiga 2 din ăștia. 2 din ăștia. Și haideți să ne jucăm. Am văzut că a venit un update, s-au băgat niște peturi, eguri din astea. N-am eu exclusiv pet, egg. Faza este că o să-mi iau și un, cum se numea ăla, Huge Dog. Un Huge Dog și să am și primul meu Huge. Nu prea am cine știe ce peturi, dar sunt bunicele. Și așa. Acum vă arăt și eu banca. Să vă arăt ce am eu în bancă. Deci la 20 de abonați facem giveaway. Dați 40 de peturi am în bancă. Toată banca mea e fullă. Am umplut toată banca. Ăsta e un cadou de ăsta. Ia, ce ne dă? Bă, niciodată nu mi-a dat. Huge Cupcake-ul, cred că e o șansă foarte mică. Acum vom merge puțin la farm. Și cred că astăzi vor fi mai multe videoclipuri pe YouTube. Vor fi 2 sau 3, nu știu. Mă gândesc eu. Și asta o să va fi primul meu videoclip pe YouTube. Așa, acum ne punem la farm. Dacă vreți să mă ajutați, da, nu trebuie să mă ajutați cu peturi. Ori dacă vreți să faceți chestii cu mine, să-mi dați peturi la index, eu nu dau schimb. Ori dacă voi aveți nevoie de peturi de la mine pentru index, dar eu zic că nu aveți nevoie de la mine, fiindcă eu am peturi slabe. Și dacă aveți niște peturi să-mi dați la index, eu cu cea mai mare plăcere vi le dau înapoi. Nu dau schimb, eu sunt legit. Chiar ieri am făcut un trade cu un băiat și mi-a zis, eu i-am zis, bă, poți să-mi dai și mie niște peturi pentru index? Și el a zis da. Mi-a dat peturile și pe urmă i-am dat trade, i-am dat toate peturile și mi-a zis, om bun ce ești, adică că nu scammer. Spawn all, s-a spawnat un egg din ăla mare. Deci la spawn. Nu prea mă pricep eu cu engleza. Păi și dacă s-a spawnat altundeva? Da, aici, în zonă. Rar cățel ăsta. Nu e nici aici. Păi, dar unde s-a spawnat, mă? What? Încolo nu cred. 100 de peturi. O să chiar nu aveam la index. Dar unde s-a spawnat? Bradere. Cred că s-a fi spawnat pe undeva. Dar nu știu eu. Bun, mă gândesc și unde s-a spawnat. Că la VIP aici. Cred că la VIP, mă.
Da, mă, aici la VIP. Cred, nu știu. Că nu găsesc aici ouă din astea. O să șterg din ele că nu sunt bune și nici nu știu cu cât se vinde. Ăsta e destul de bunicel. Așa. Astăzi vă face și un box opening. Nu box opening, că nu spre altceva. Un opening. M-am încurcat, scuzați-mă. Avem nu chiar opening foarte mare, dar e un opening mic. Hai. 3, 2, 1 și nu mă uit. Voi ziceți ce mi-a picat. Deci nu mă uit. Nu mă uit. Ia să vedem ce pică. Eu nu mă uit. Voi vedeți, eu nu văd nimic. Eu nu mă uit. Nu mă uit. Am inventarul full. Bă, mi-a dat epicele. Bă, și nu-mi plac astea slabe. Bă, să pot să nu dea epice. Acolo am văzut că când deschideam o de astea minuscule. Nu știu ce ne-a dat. Eu de la Chris Event. Bă, n-avem loc. Ce zice asta, mă? Ia zi, bro, ce zice aici? Eu de la un an și ceva. Ăsta s-a apucat de la... Da, așa, cam pe acolo m-am apucat când a venit update-ul ăla cu Crăciun, atunci m-am apucat și eu. Nu îmi plăcea mie, dar... Bă, dacă toți suntem aici, vom face și un giveaway. Dar nu știm cui să-i dăm un pet. Nici nu știu care e cel mai slab, că vreau să-i dau niște peturi. Nu știu, să mă uită pe acolo. Asta văd că este cât de cât bogat. Cel mai slab este ăsta de jos. Uite, ăsta va câștiga un... Nu va câștiga, dar va primi. Bă, dacă ăsta îmi dă peturi, eu nu știu ce-i fac. Că nu-mi trebuie mie, eu îi dau lui. Eu îi dau lui, free. Uitați. Să vedem dacă omul e legit, stai. Deci dacă omul ăsta e legit, stai să vedem. E legit, mă? Ia să vedem. Deci eu îi dau petul ăla înapoi. Unde ești, mă? Hai, bagă și tu peturile. Nu, că eu chiar i-am făcut la vrăjală, că... Hai, bagă la vrăjală pe... Nu e scammer. Băiatul nu, eu i-am dat doar peturi. Le-am dat pentru că avea nevoie. 100 t...
Am făcut 100. Ura! What? Știu că mi-am pierdut mult din index, dar din index și la mine din power. Nu știu așa, fiindcă e și de dimineață și de aia. Filmez și de dimineață. Ia mai deschidem unde ăsta. Al doilea pe episodul ăsta. Episodul ăsta voi merge și puțin pe la Trading Plaza. Păi deci, dacă ziceți că eu vă mint că am avut exclusivă la index, bine, a fost a mea. Mi-a dat un prieten, nu pentru aia, pentru index. Mi-a dat, dacă vreți să mă ajutați pe mine cu peturi la index, să fac și o tire 4. Uite, crab. Uite crabul. Și coala. Here's cat, here's dog, here's dragon, here's cupcake, here's lucky cat. Așa. Păi și chiar îmi plac peturile din a... Încă unul, mă? Scuz. Bă, încă unul. Încă unul din ăsta. Și nimic. Hai la Trading Plaza. Vorba revenim cu unboxing. Box. Nu mai știu ce să mai zic. Bă, eu sunt și emoționat că sunt la primul meu videoclip și nu să zicem la alte videoclip. Ăsta e primul meu videoclip și n-am mai făcut. De-aia am și emoții, mă încurg în cuvinte. Mă scuzați dacă mă încurg. Dar pe viitorul o să-mi revin. Până mă învăț cu YouTube-ul. Pe urmă, o să mai facem un episod de Free Fire astăzi. Nu știu, să-mi scrieți în comentarii ce jocuri să mai mă apuc. Deci, eu m-am gândit să joc Free Fire și Roblox. Dar alte jocuri să-mi scrieți și voi în comentarii. Ce peturi sunt pe aici. De unde să ia verzi? Nu am niciunul de la verde. What? Multă lume cu exclusive. Asta cu cât vine? 4 peturi. 4 dragonuri. Scuzați-mă, dar sunt puțin răcit. Și de-aia fac așa, scuzați-mă. Poate facem și noi niște trade-uri cu ăștia. Ia să dăm un trade la cineva. Cine ar oferi pe petul ăsta? Noi am pus 450. Ia, cine dai bro pe asta? A dat exit. Oh. Asta nu merge. Ia. Lua să iasă. Nimic nu merge. Punem unul din așa dove. Acceptă, mă. Ia, ce ne dă pe asta?
Bă, eu nu bă, așa, bă, să-mi dai peturi din astea slabe. Bă, 3 din ăsta, 4 din 10. I-am dă altul trade. Ia, bagă hel și axoloți. 2 axoloți de ăștia. 7 din 10. Bă, sincer, acolo e 10 gems, dar nu prea se merită. Și mai adaug 50, mai adaugă și eu? Nu știu, la 3 de fapt dau 7 din 10. Eu l-aș da 5 din ăștia. Ce ai, mă? La, nu, bro, îți refuz, scuze. Îi refuz. E mică oferta. I-am dat 3 nimic. What? Păi, dau unul puternic și am dat unul slab. Ăștia nu-s buni. Păi, eu îi dau peturi o grămadă de bune. S-a spawnat un egg acolo, dar cine poate să se ducă? Ăsta are peturile slabe. Iau, ce pe... ce egg! Era bine dacă puteam și eu să mă duc aici, dar n-am Robux. Băi, ce vreau în băiatul ăsta să-i? Oh, ce peturi are băiatul! Băiat! Bă, știe toată băiat de băiat. Oh, bă, ăsta e băiat de băiat. Are niște peturi, bă, ce peturi are! Mamă, ăsta mi-arată tot inventarul lui. Bă, dacă mi-arată ăsta tot inventarul lui. Bă, și încă... ce bine! Mă, bă, ăsta are... dita mai inventarul, bă! Ia mă, ce tot. Bă, nu vreau de astea, nu spune. Lasă să beau și puțin apă, dar... Aha. N-am Robux. Dar arată interesant huge-urile astea. Arată interesante huge-urile. Hai să plecăm de la trading. Bă, dar stai, parcă eu aveam un P de colectat. Nu e cine știe ce el, dar... Asta este Dark Matter.
Hai că plecăm acum de la Trading Plaza. Uite să coarare. Acum am plecat de la Trading Plaza. Videoclipul ăsta va fi destul de lung. Deci la 20 de abonați vom face giveaway-ul. Voi vă zic că mă gândesc să deschid ouă de alea de... Stai mă, unde m-am dus eu? M-am dus la farm. Aici avem la pixel ăla. Nu știu, nu o numi. Mă gândesc să deschid ouă de gold. Fiindcă are șanse mai multe să-mi dea. Ăla dacă mi-l dă nu-i bun. Deci eu am pus mâna la ochi, nu mă uit. Deci eu nu știu ce-mi dă să-mi dea ciufi, dar sper să fie peturi mitice. Vreau să-mi dea. Inventarul full. What? Atât de repede. Bă. Hi, hi, hi. Vă, ăsta e Hipomelo. Deci eu nu știu ce, dar sper să-mi dea peturi bune pentru power. Haide, bagă cu pet bun, hai te rog pet. Nu mai am pănuți. Dar totuși mi-a dat peturi bune. Pentru power aici, ia uitați. În curând s-ar putea să dispară peturile astea. Mamă, dar ce peturi avem. Ia să vedem cât am mai crescut la power. Poate avem 700. Da. Ia să vedem. 741. Am crescut destul de mult. Și cam asta a fost episodul de astăzi. Ciao! Aoleu, că am început și eu cu chestiile astea. Hai, vă las. Baftă!